Bună seara! Iată-mă pus într-o situație puțin deosebită față de ce am fost până acum. Încep un șir foarte interesant de interviuri. Mulțumesc juridice pentru această ofertă, să-i spunem, de a fi un fel de reporter, nici nu știu care e calitatea mea. Și încep acest șir de 10 interviuri, cred, în care am avut posibilitatea, în principiu, să-mi aleg persoanele pe care să le intervievez. M-am gândit eu așa, în felul meu, că mi-aș dori să intervievez oameni interesanți, despre care poate aș dori să aflu multe lucruri pe care nu ne le spun în discuțiile normale. Și atunci, având în vedere că e un public destul de interesant și interesat, am zis să încep interviurile cum se putea mai bine decât cu o persoană care știe foarte mult despre juridice. Și invitatul din această seară, spre surpriza generală, este domnul profesor, arbitru, avocat și așa mai departe, domnul Săvescu. Domnul Săvescu? Seara. Sau Andrei. Hai să vorbim așa, că cred că nu are sens să... Andrei, cum e să fii invitat la o emisiune pe site-ul pe care îl patronezi? E foarte rău. Este foarte rău pentru că e prima discuție de acest gen pe care o am, televizată, filmată, și am niște emoții groaznice. Având în vedere că mie trebuie să stai liniștit. Chiar am emoții. Nu-l patronez. Nu mi-a plăcut titlul pe care l-ai propus. Eu l-am ales, într-adevăr, pentru cei care nu știau. Da, pentru că la titlu pot să răspund foarte ușor, că nici nu sunt patron de site, nu sunt nici supraarbitru. Nu? Deci am putea să oprim. Să ne oprim la... Nu, dar nu. În general, cred că un interviu, din punctul meu de vedere, este că un interviu trebuie să aibă ca scop să afli ceva ce îți dorești să afli despre un om. Sincer, bănuiesc că sunt mulți care urmăresc juridice. Adică, sigur, sunt foarte mulți oameni care urmăresc juridice. Nu știu cât de bine te cunosc, oamenii ăștia. Eu te cunosc din perspectiva și lucru care mă interesează și mi-aș dori, dacă aș putea, din aceste interviuri, să scot în evidență personaje interesante, oameni care îmi plac. Cu alte cuvinte, când vezi un om, te întrebi ce-i cu el. Te-am cunoscut, onest fiind, ca reprezentând juridice. Poți să ne spui cam care e relația ta propriu-zis cu juridice.ro, dacă spui că nu ești patron? Da. Juridice.ro nu mi-a cerut niciun ban. Așa. Însă, slavă Domnului, de câțiva ani se întreține singur site-ul. Patronii, adică, mă rog, cei care iau decizii cu privire la site, în realitate sunt oamenii care publică și care duc juridice într-o parte și în alta, în stânga, în dreapta, la un nivel științific mai ridicat, la un nivel uneori puțin agresiv. Juridice este așa cum sunt oamenii care scriu, ei sunt patroni. Eu sunt un fel de administrator care fac o muncă pro bono pentru juridice și încerc să supraviețuiască acest proiect. Dar e creația ta. Nu știu de ce. E creația ta. Este o creație. O creație, e mult spus. Este un site, un domeniu de internet. La început a fost site-ul firmei de avocatură, unde eu, fiind familiarizat cu computerele, rugam stagiarii să citească, să vadă, că n-aveam timp, că lucram avocatură, să citească lucruri interesante și să mi le trimită pe calculator. Și am văzut că sunt lucruri interesante, le-am pus pe site, am văzut că și alți oameni erau interesați de asta și site-ul casei de avocatură luase amploare nepermisă. Noi eram 18 oameni atunci și mi-am zis că nu e normal ca pe un site de avocați să fie atâtea știri și legi noi și tot felul de chestiuni foarte interesante. Cu alte cuvinte, vrei să vezi că ești și avocat. Da, de fapt, avocat sunt. De cât timp ești avocat?
Din 1994, de când am terminat facultatea. Să vadă toată lumea cât de bătrân ești. Da, da, sunt foarte bătrân. Nu ai foarte bătrân. Știam de când. 24 de ani, da. De avocat, 24 de ani de avocatură? 24 de ani, dar doar de avocatură, da, de avocatură. Așa, total am mai mult. Și îți place meserie? Sau ți-ai găsit subterfugiul ăsta cu juridice ca să scapi puțin de neplăcere din meseria de avocat? Am scăpat de o parte din neplăcerile profesiei de avocat. Îmi place avocatura și am înțeles despre ce e vorba în avocatură. Și în momentul în care am înțeles despre ce e vorba, mi-am dat seama că aptitudinile mele personale nu mă califică pentru a face avocatură așa cum mi-aș fi dorit eu. Ce avocatură ți-ai fi dorit să faci? Și aptitudinile tale personale te împiedicau să faci? Mi-aș fi plăcut să fac o avocatură la un nivel foarte înalt de avocatură de business. Însă mi-am dat seama că nu pot să fac asta. Mi-am dat seama că problemele, indiferent dacă sunt probleme mici ale unor oameni, nu știu, care divorțează, să spunem, sau probleme care țin de autorizarea băncii naționale ca să faci tranzacții pe bursă din România în străinătate, să spun, da? Chestiuni mai de business, au un nivel de dificultate asemănător. Diferența este făcută nu de complexitatea problemelor de drept, probleme complexe sunt și în spețe mici, ci este dată de felul în care reușesc să relaționez cu clienții. Eu, având o problemă de relaționare, de când mă știu, mi-am dat seama că nu reușesc să păstrez o legătură suficient de bună cu decidenții din mediul de business, pentru că asta necesită mult timp. Relațiile de prietenie se întrețin cu timp, iar timpul este o resursă foarte rigidă. Pentru că... Ce legătură are prietenia cu dreptul, cu avocatura? Cu avocatura, cu clientela și cu... Da. Bineînțeles că are o mare legătură, au o mare legătură una cu alta. Pentru că oamenii au tendința firească să interacționeze cu oameni din proximitatea lor cu care au relații foarte bune. Relațiile cele mai bune... Dar tu crezi în prietenie? Le-ai cu prietenii. Bineînțeles că da. Ce-i prietenie? Ce prietenie, trebuie să sărim de la una la alta. Da, nu e un... Prietenie este... O relație de prietenie este atunci când simți, fie că e adevărat, fie că nu, când tu simți că poți să apelezi la cineva la orice oră, iar el va fi disponibil pentru tine. Ai prieteni? Când simți că poți să te întorci cu spatele la cineva, fără frică. Ai prieteni? Am câțiva prieteni, da. Am câțiva prieteni. Dar crezi că cu prietenii trebuie să ai o legătură intelectuală puternică? Cred că trebuie să ai un tip de solidaritate intelectuală cu prietenii. Nu neapărat legătură, nu neapărat să fii linkat, nu neapărat să ai aceleași preocupări sau să desfășori proiecte în comun. Sigur, e foarte plăcut când se poate așa. Ai putea fi prieten cu un infractor? Cred că e posibilă și prietenia cu infractor. Și eu cred asta, de asta te întreb. Că tot timpul am avut senzația că cel puțin în relațiile cu oamenii avem percepții asemănătoare. Dar de ce crezi că acum ideea despre prietenie nu mă gândisem, dar ai adus în discuție în ceea ce privește avocatura. Și cred la fel, și eu cred la fel despre prieteni, și eu cred exact, poate nu mi-am definit de multe ori, nu m-a întrebat cineva, dar cred la fel. Dar m-a surprins puțin faptul că ai spus că trebuie să vezi prietenia în relațiile de business în avocatură. Unde? E că aici vreau din nou să ajung, de aia te-am întrebat, dar mă întorc de unde am pornit. Cred că avocatul trebuie să aibă o relație foarte bună cu clientul, o relație personală foarte bună. O relație personală foarte bună este relația de prietenie. Nu există o relație personală mai bună. Iar, în general, avocații au o relație foarte bună cu clienții, adesea o relație de prietenie. În ce mă privește? În avocatura de business.
avocatura pe care o ținteam atunci, când eram foarte tânăr. Mi-am dat seama că nu o să pot să fac asta, mi-am dat seama că stăteam la calculator, colegii mei mai tineri veneau cu dosare, îmi trimiteau actele la verificare, eu mă uitam, îmi aduceau dosarul, după aia veneau, discutam și îmi petreceam 16-18 ore pe zi, stând la calculator și discutând cu ei, mai veneau și clienții, cu clienții ieșeam, mă mai dezmorțeam puțin și mi se părea că e o activitate fără sfârșit. Dar când ai simțit asta? La cât timp din momentul în care ai început să faci avocatură? Cam după vreo 12 ani de avocatură. Și cei 12 ani cum au trecut? Cum au fost? Au fost plăcuți? Au fost stresanți? Au fost, ai simțit da, așa? Au fost foarte plăcuți și au fost foarte plăcuți pentru că avocatura e plină de satisfacții. Avocatura este plină de satisfacții. Ai satisfacție practic în fiecare zi. Ai satisfacția că faci bine un act, că faci bine... Trăiai satisfacția? Acum onest, că vorbim, da, nu ne aude nimeni. Și acum am satisfacția asta. E o satisfacție, sigur, nu sunt mari satisfacții. Nu e, nu știu... Ca o parte de sex, ca să vorbim. Sunt niște satisfacții, niște bucurii mici în fiecare zi care te hrănesc, care sunt... sunt foarte... Și astăzi foarte faci bine. Avocatură? Și astăzi fac avocatură, da. Business? Astăzi fac o avocatură punctuală pe domenii de la care mă pricep cel mai bine. La ce te pricepi cel mai bine? Mă pricep la dreptul muncii. Asta și datorită... Bine, mă pricep la dreptul muncii datorită profesorului Traian Ștefănescu, pentru că al minte, mie nu-mi plăcea dreptul muncii. Și nici nu mă pricepeam. Dar, urăsc cuvântul concediu și pensie. Dar când am mers să caut un îndrumător de doctorat, încercând procedură civilă sau civil, mă rog, eram mai tânăr, contextul nu era foarte favorabil, eu fiind mai puțin social și venit din provincie în București, în fine am reușit să ajung cumva la domnul profesor Traian Ștefănescu. Eu am fost foarte încântat, bine, când l-am cunoscut n-am mai fost atât de încântat, pentru că are o personalitate foarte... Din nou avem ceva în comun, după cum știi, eu am lucrat la lucrare de doctorat cu doamna Ștefănescu, doi oameni extraordinari, și iarăși o chestie comună, așa? Da. Iar dumnealui a acceptat o teză de doctorat, jurisdicția muncii, care... În ce? În anul... Mă, să fi făcut acolo 20 de ani, să fi fost, de mult. 97? 98? În 2000 și ceva am intrat. Aha. În 2000 și ceva am intrat la doctorat. Deci, nu ești chiar așa de bătrân. Și... Eu am intrat în 97 la doctorat, sunt puțin mai bătrân decât ei. Eu am intrat ceva mai târziu la doctorat. Așa, și jurisdicția muncii. Dar cum ți-a venit ideea cu jurisdicția muncii? Păi era o temă de procedură civilă, dar la procedură civilă nu am avut posibilitatea în momentul ăla, așa a fost contextul. Și domnul profesor Ștefănescu a acceptat o temă practic de procedură civilă, care nu era foarte dezvoltată atunci în cursurile dumnealui. Eu fiind practician, fiind în instanță și, mă rog, mi-a fost... Așa m-am apropiat de dreptul muncii și culmea este că mi-a plăcut. Am constatat că îmi place dreptul muncii. Ce-ți place? Care nu este, nu e o materie foarte grea, dar este o materie, juridic vorbind, însă este o materie plină de... plină de tensiune. E plină de tensiune pentru că în dreptul muncii sunt normele juridice care reglementează felul în care oamenii fac ceea ce nu prea le place să fac. Foarte tare. Există vreo definiție pe undeva sau ți aparține 100%? Acum m-am gândit, dar... Mi se pare foarte tare. Dar asta nu înseamnă nimic, pentru că practic tot ce spunem noi, mă sigur s-a gândit și altcineva înainte. Și eu cred la fel, da? Da. Deci e o disciplină care... Da. E o chestiune foarte importantă, pentru că oamenii fac asta pentru că au nevoie să facă asta. O fac în general în mod conștient. Și atunci normele de dreptul muncii adesea protejează pe lucrător, pe cel care lucrează, pentru că el oricum nu prea are
protecție. Nu prea are protecție psihică de la el, nu prea îi place lui să facă asta și atunci are tendința să se simtă foarte ușor nedreptățit, să caute soluții pe cât posibil să, bineînțeles, să lucreze mai puțin, să câștige mai mult, să evite tot felul de chestiuni. Este destul de stresant pentru el, și pe de o parte, și pe de altă parte, lucrătorul are de a face cu întreprinzători sau cu șefi, care au, șefii au sânge de întreprinzător. Tu ești realitate. Cum ești ca șef? Eu mă opresc din fraza asta, nu știu cum sunt, ca, nu cred că sunt șef. Hai că ești. Nu sunt șef. Care era relația ta cu angajații site-ului, cu angajații firmei? Este foarte simplu, din cauza că socializez prost, am fost nevoit să adopt o soluție de management, ca să spun așa, foarte simplă, respectiv să fiu atent să lucrez cu oameni foarte buni. Cum îi alegi? Dacă lucrezi cu oameni foarte buni, este suficient să-i lași să facă lucruri, iar ei vor face lucrurile cât pot ei de bine. Dar cum îi alegi? Adică nu trebuie mare management. Când ai oameni foarte buni, lucrurile merg ok. Îi alegi? Cum îi alegi? Oamenii foarte buni. Cum îți dai seama că un om e foarte bun? Ce faci? Ai vreun secret? Păi nu nimeresc mereu. Nu nimeni. Uneori greșesc. Și ce faci când greșești? Dar... Recunoști că greșești? Când... Greșesc în sensul că nu neapărat că nu sunt ei foarte buni. În sensul că ceea ce își doresc ei, dezideratele lor, nu se cuplează cu ceea ce aș vrea eu, cu ceea ce ar vrea organizația. Adică e de fapt vorba de o nepotrivire, nu este? E ca și cum ai spune, nu știu, că te cuplezi cu o fată care este, nu știu, înaltă. Și dacă este înaltă, unele preferă fetele înalte, altele nu. Adică e o chestie de, cum îți place, de potrivit, da, de gust. Exact, este o chestie de gust. Bun, dar în general... Și e greu să-ți dai seama, pentru că oamenii când vin să se angajeze, ei încearcă nu să te păcălească, dar încearcă să-ți facă pe plac, încearcă să pară așa cum îi se pare că ai vrea tu să fie. Și lucrurile nu sunt mereu așa. Dar asta se întâmplă destul de rar. Ok. Acum eu te mai întreb. S-a întâmplat și altceva. Din cauza acestei încercări de a găsi oameni foarte buni, mi s-a întâmplat să găsesc oameni foarte buni care erau mai buni decât mediul pe care puteam noi să-l asigurăm. Adică erau prea buni pentru noi, ca să spun așa, și care au plecat în locuri mai bune pentru ei personal. Adică firma noastră n-a putut să crească atât de, mă refer la oameni tineri, n-a putut să crească atât de repede cum au crescut ei. Ei au crescut mai repede decât firma și atunci, firește că ne-au lăsat în urmă. Așa se explică faptul că, nu știu, foști stagiari și colegi de-ai noștri sunt acum partner, managing partner în mari case de avocatură sau în ministere sau miniștri. Ai pregătit, i-ai creat. Nu, dar ei au crescut mai repede decât am putut noi să creștem. Da, de concediat, ai concediat pe cineva? Nu cred că am făcut... Nu, n-am făcut niciodată procedură de concediere. Apropo, asta m-a dus cu gândul... În firmă nu am făcut niciodată procedură de concediere. Cu alte cuvinte, n-ai dat pe nimeni niciodată afară? Nu. Crezi că vreodată i-ai determinat să plece? În mod indirect, printr-o atitudine sau așa mai departe? Nu cred că am făcut presiuni asupra lor ca să plece, însă s-a întâmplat să avem discuții de clarificare, în urma cărora a devenit evident că este mai bine pentru celălalt să fie în altă parte. Și, apropo, eu te mai întrerup pentru că nu vreau să fie nici răspunsul tău. Inițial spuneai că ești, nu socializezi, dar în momentul în care încep să vorbești despre lucrurile care îți plac, simt că îți vine să vorbești foarte mult. Acum revin. În avocatură reprezinți mai mult angajații sau angajatorul? Care este tendința? Ai vreo... Mai degrabă angajații. Exact de asta m-am gândit în timp ce vorbeai despre activitate. Deci prefer să... De asta mă gândeam și te întrebam relativ la cei cu care lucrezi. Nu prefer. Nu prefer angajații. Nu pot să spun că prefer angajații. Așa a fost contextul. Pentru că
angajații apelează la noi mai mult decât apelează angajatorii. Angajații sunt mai mulți. Angajații sunt mai mulți, sunt mai numeroși. Aha. Iar relația mea ca avocat cu un șef de firmă, cu un om de business, probabil că este dificilă, este greoaie. Din cauza mea. Am înțeles. Și ai avut vreodată, apropo că vorbeai de prieteni, chiar ai avut prieteni între clienți? Nu, deci, nu mă refer la situația în care ai apărat un prieten, ci să-ți faci prieteni bazându-te pe relația client-avocat. Adică mi se pare interesant dacă... Nu știu dacă s-a ajuns chiar la prietenie, dar în orice caz am dezvoltat niște relații bazate pe respect cu numeroși dintre clienți. Da, dar nu e prieten. Și chiar sunt... cu unii chiar aș putea spune că este prietenie, pentru că față de unii dintre ei, eu simt acea siguranță pe care ți-o dă solidaritatea intelectuală pe care o ai cu cineva. Chiar dacă nu interacționăm, chiar dacă nu stăm să... Poate nici nu ne spunem, nu știu, la mulți ani de ziua noastră, dar simt că sunt că am rămas aproape. Câtor persoane le spui la mulți ani de ziua lor? Așa, aproximativ. Da, asta eu știam că este ucigaș, e sigur ucigaș să intru cu tine în asemenea discuții. Păi le spun la mulți ani celor de care mi-aduc aminte. Se întâmplă în unii ani să nu mi-aduc aminte, dar să mi-aduc aminte în alt an. Trimit mail-uri sau mesaje, în general. Până azi e 15 mai. Câtor persoane le-ai zis la mulți ani în anul ăsta? Astăzi? Câte până la azi? De la 1 ianuarie până la 15 mai. Mulți, nu țin minte. De conivență sau pur și simplu că simțeai? Adică de era mintea ta? Nu există de conivență. Ba, există. Așa. Hai să fim onești. Există de conivență? Cum să nu există de conivență? Sunt oameni cu care ai relații profesionale și simți că... Nu? Nu, am sentimentul că fac o bucurie atunci când trimit un mail sau un SMS de la mulți ani. O bucurie chiar mai mare decât atunci când sun. Pentru că atunci când sun, poate îl deranjez, știu cum pățesc eu, când este ziua mea, vorbesc în continuu. Vorbesc în continuu la telefon și sunt epuizat după o zi, deci trebuie să stau cu telefonul în priză. Adică uneori e obositor să vorbesc la telefon. În luna aprilie. Da, este publică, nu... E publică? Ziceam că am sentimentul că atunci când trimit un mesaj, creez o mică bucurie aceluia, în sensul că îi spun că mi-aduc aminte de el, că există pentru mine și că exist și eu și avem o chestie de o secundă, o chestie de câteva secunde în care ne amintim unul de altul că existăm. Asta e tot. Da, adică nu este un mesaj să sun pe cineva să-i spui la mulți ani la telefon? Ți se pare mai important mesajul ăla scris atâta timp cât oricum scrii mesaje toată ziua? Cred că nu-mi permit. Mi se pare un pic nepoliticos. Trebuie să fii foarte apropiat de cineva ca să îl suni de ziua lui. Păi de-aia te-am și întrebat. Aici am vrut să ajung. Adică trebuie să-ți permiți, dar sunt oameni pe care îi respect foarte mult și care am o relație foarte bună și am o reținere să-i... Era o întrebare capcană. Vreau să văd câte persoane foarte apropiate ai. Asta era de fapt ideea. Adică nu faptul că ți-aduce aminte ziua cuiva, câte persoane îți permiți, ca să zicem așa, fără să riști să fii pus în situația asta, să-i spui... Dar n-aș vrea, adică mi se pare că aș putea deranja. Sunt oameni de care sunt foarte apropiați, dar care știu că primesc multe telefoane și parcă nu aș suna... Păi, dar stai puțin, ce era prietenul? Parcă îmi spunea că e altceva. Prietenul era omul, mi-a plăcut foarte mult, o să țin minte. Cum era prietenul? Persoana... Poți să stau cu spatele la ea. Nu? Prima variantă. Faptul că stai cu spatele nu e neapărat un lucru foarte important. Fără frică. Să-l suni, spuneai? La orice oră. Și să știi. Păi, asta înseamnă prietenie și eu cred la fel. Și să simți că e alături de tine și că nu-l deranjezi cu telefonul respectiv. Cum ai putea să deranjezi un prieten sunându-l de ziua lui să-i spui la mulți ani? Nu știu, poate sunt eu mai timid. Mi se pare că... Cred că exagerez cu timiditatea. Nu, mi se pare că aș putea să deranjez. Eu știu.
Așa, să revenim la lucruri, că asta nu prea-ți plac discuțiile personale, îmi dau seama, dar trebuie să, vreau neapărat să intru puțin. Nu sunt prea sociabil din cauza asta. Eu nu cred asta, sincer să fiu. Cred că partea cu că ești sociabil, atâta timp cât toată ziua vorbești cu oameni, eu cred că ești foarte sociabil. Bun, și atunci așa ai ajuns pe terenul dreptului muncii, lucrarea de doctorat, ai finalizat și pentru tot pentru cei care ne urmăresc, care poate doar știu despre tine că ești și profesor. Profesor de cât timp? Conservat. Din 1998. Ce predai? Acum doar cyber law la Timișoara. Atât? Da, atât. Dar ce ai predat de-a lungul timpului? Civilul de anul întâi. La început procedură civilă, fiindcă eram instanțist. Apoi imediat civilul de anul întâi. Sporadic am predat constituțional. Apoi o bună perioadă drept internațional privat. Ia uzi, erai concurența. Dreptul muncii n-am predat niciodată. Din 2005, cyber law, dreptul internetului. Iar după ce am plecat de la Universitatea Român-Americană, adică în toamna anului 2016, sunt cumva conservat, invitat la Universitatea de Vest din Timișoara, care îmi permite să merg o dată pe an și să fac grupate. Și îți place? Adică nu trebuie să merg în săptămânal sau ce anume. Dacă să fii profesor? Am înțeles despre ce e vorba, să fii, cum e să fii profesor. Mi se pare că am învățat această lecție. Ți-a fost suficient? Îmi place să interacționez cu tinerii, pentru că mi se pare că sunt la fel de inteligenți cum a fost generația noastră, dacă nu cumva chiar mai inteligenți, dar cu mult mai blânzi. Foarte interesant cum a evoluat societatea. Cum ai mai blânzi? Sunt mai blânzi, mai îngăduitori. Mai îngăduitori cu lumea din jur, cu profesorii, cu materia. Da, mi se pare că sunt ceva mai, sunt mai politicoși. Mi se pare că noi eram mai bătăioși, mai agresivi față de profesorii noștri. Eu, cel puțin, am fost agresiv, cred. Păi cum îți explici agresivitatea? Și mă explic prin chimie, cum să mă explic. Foarte simplu. Întotdeauna agresivitatea e o chestiune de chimie. Așa era chimia atunci. Păi poate pentru dar că vroiai fost, să știi mai multe. Dar am fost nedrept. Poate vroiai să, să știi mai multe. Eu așa cred că, eu așa mi-explic agresivitatea despre care vorbești. Mie mi se pare că lipsa de agresivitate e și lipsa de pasiune și de interes. Eu cred că agresivitatea derivă din pasiunea pentru drept. Mie asta mi se pare că le lipsește studenților. Și nu, adică faptul, și eu cred la fel, la un moment dat, în timp ce vorbeai, mă gândeam că aici ni se despart drumurile relativ la generația tânără. Părerea mea este că ei sunt lipsiți de pasiune. Mie îmi place agresivitatea, pozitivă. Poate nu relaționezi foarte puternic astăzi cu studenții. Ei, din perspectivă socială, sunt mai agresivi decât eram noi. Noi respectam profesorii, dar vroiam de la ei mai mult. Ei nu vor de la noi mai mult. Noi, eu nu știu, simt, având în vedere că suntem foarte aproape ca generație, am terminat aceeași facultate, cred că agresivitatea noastră deriva din faptul că doream să știm. Eu eram agresiv în sensul că puneam întrebări, că bănuiesc că la asta te referai și tu când spuneai agresivitate. Da, asta e un lucru rău. Din punctul meu de vedere, ce se întâmplă astăzi cu studenții e un lucru rău. Ei nu sunt agresivi din punct de vedere profesional să obțină de la noi cât mai multe informații, dar în viața socială, apropo de situația aceasta, eu când eram student nu știam de contestații. Eu n-am făcut niciodată contestație. Ei, studenții acum contestă orice. Asta e o chestie de agresivitate. Dar e o agresivitate care nu este bazată pe dorința de cunoaștere. Bun. Și la Timișoara înțeleg că predai și câți studenți ai? Cam care e? Mulți. Că sunt venind din București, ei se bucură să mă vadă, este lipsit de relevanță, că e amfiteatru plin, dar... Ești modest. Asta este o trăsătură pe care încerci să o... Nu, dar explicația este în realitate, probabil că dacă aș fi toată ziua acolo, lucrurile ar reveni la normal. Și satisfacție, care e satisfacția pe care o ai la întâlnirea cu studenții?
sincer, onest. Întotdeauna satisfacția e motivul pentru care m-am dus la facultate să predau. Că nu ești genul de persoană care, sincer să spun, sunt multe persoane care lucrează în învățământul superior, mai ales pentru nume. Sincer, nu par genul de persoană care vrei să-ți atașezi la CV calitatea de profesor. Poți să o faci, fără nicio discuție. Ne aduce fiecăruia dintre noi un beneficiu, dar, sincer, nu te-am perceput niciodată ca doritor de încă un adaos. De aceea mă interesează și te întreb. Studenții te țin treaz. Îți țin mintea trează. Și cred că e foarte important să ai un contact cu ei și comunicare cu ei, sau măcar să fie aproape, pentru că societatea se schimbă accentuat. Și cred că pentru oricine e foarte important să țină pe cât posibil legătura cu generațiile care se nasc, ca să spun așa, cu generația de 18 ani, cu care intră, care devin majori, pentru că altminteri te îndepărtezi, rămâi... Eu sunt foarte la curent cu Instagram, cu tot felul, cu preocupările tinerilor de astăzi și au o lume complicată. Sigur, sunt expuși la tot felul de influențe și... Dar îi înțeleg foarte bine. De altfel, am făcut la SSJ, nu din acest motiv, făcusem dinainte, nu pentru că am plecat de la Universitatea Română Americană, am făcut un stagiu pentru studenți, sunt cam 10 studenți, 10-15 studenți, de la diverse universități, care desfășoară tot felul de activități interesante, care îi fac vizibil și îi fac să fie preocupați și mă bucur foarte mult că am ocazia să interacționez cu ei, sunt copii excepționali, sigur, poate nu sunt reprezentativi, pentru studenți, fiindcă sunt buni și atunci, fiind buni, adică poate am eu o percepție prea optimistă cu privire la tânăra generație, din cauza că interacționez cu internii SSJ, care oricum sunt buni, sunt selectați, sunt a 20-a parte din cei care aplică, atunci asigur că de-a poate de asta sunt optimist, fiindcă interacționez cu ei. Bun, dar când te duci la Timișoara, în afară de curs, ce modalitate de a interacționa cu studenții ai? Doar atât. E puțin... Așa este. Probabilitatea să-ți dai seama ceva nu despre... Timp, nu, nu. Timp, e clar că nu. Asta este așa evident, că la asta mă gândeam. E că te duci, ții un curs, vezi sala plină, încerci să le transmiți ceva, dar nu prea ai un feedback. Adică nu poți să conștientizezi efectiv, să discuți cu ei, să simți pulsul lor. Așa. Și atunci singura modalitate e relația asta pe care o faci prin intermediul Societății de Științe Juridice. Dar... Da. Cred că de aia, sincer, am simțit lucrul ăsta, ai o percepție, sincer, puțin denaturată despre tinerii, dar puțin exagerat de optimistă. Asta ai spus-o tu, deci ar fi trebuit eu să comentez depreciativ la adresa ta. Nu că aș avea o părere proastă despre generația tânără, dar făcând o comparație cu generația noastră, cred că asta le lipsește. Agresivitatea aia motivată. Agresivitatea cealaltă nu le lipsește. Pe care, de asemenea, tu o simți în... postările și așa mai, eu nefiind mare amator de Facebook, ce mai spuneai? Da, rețele de socializare. Rețele de socializare, ar trebui să, aici clar ești expert. Pe de altă parte, mai aveam un punct, să spuneam acolo în titlu, ești și arbitru. Superarbitru. Superarbitru. Asta e o glumă pe care o avem eu cu... Ești superarbitru. Ești pe lista de superarbitri. Nu contești. Adică nu, dacă... Am fost pe lista de superarbitri. Sunt arbitru din 2009 sau 2010. Ce cam mai așa pare, și nu? Eu, da. Și am fost arbitru, apoi o perioadă, cred că vreo 2 ani, am fost supraarbitru, apoi nu știu ce s-a întâmplat, că am observat că nu mai sunt supraarbitru. Deci spuneai cinstit că nu mai ești supraarbitru. Da, sunt un simplu arbitru, dar asta nu e ceva... Nu contează. Asta sunt chestiuni administrative, eu nu sunt... Fără nicio discuție. Nu sunt priceput la... Da, eu nici nu vreau să fiu supraarbitru, pentru că muncește mai mult un supraarbitru. Trebuie să motiveze hotărârea. E adevărat, un supraarbitru lucrează mai mult. Lucrează mai mult, dar îți place să fii arbitru? Da, ce elemente din personalitatea ta, din abilitățile tale, le atinge această, să zici, o nouă parte a profesiei juridice? Ai simțit atracția pentru asta? Da, mi se pare că este un mediu foarte bun din punct de vedere intelectual. Foarte bun. De altfel, mi-am dorit să fiu arbitru la un moment dat,
după mulți ani de experiență avocațială, pentru că într-un dosar în care eram avocat, unul dintre arbitrii din complet, a avut o reacție. Noi aveam o controversă, era o chestie procedurală, de procedură civilă. Specialitatea și, ta. Și a zis, ei, haide, lăsați acum să nu stăm să... Și i-am zis, mă rog, i-am spus atunci, domnule profesor, dar... Era un profesor, asta, evident. I-am zis, nu-i dăm numele. Tocmai chestiunea este, adică eu aveam reprezentarea că tocmai că discutăm chestiuni procedurale și atunci mi-am zis, nu se poate, trebuie să fiu arbitru, pentru că nu e cu haida, trebuie să fim pe lege, nu e, facem în echitate și era o persoană cu autoritate, în vârstă, mă rog. Și așa am devenit arbitru și bine am făcut, pentru că arbitrii sunt oameni foarte bine pregătiți, avocații care vin în arbitraj mi se pare că sunt avocați de un fel, adică vin avocați buni, avocați cu care îți place să interacționezi, cu care ți-ar plăcea să fii coleg, cu care n-ai vrea să fii adversar, adică este o lume, mi se pare că e o parte, nu vreau să spun că este crema, dar practic cam asta este, cel puțin la Curtea de Arbitraj de la Camera Națională. E un lucru, sigur că sunt poate și lucruri negative și lucruri care ar putea fi îmbunătățite, dar în orice caz nivelul intelectual și onestitatea și felul în care se petrec lucrurile sunt, chiar dacă nu sunt perfecte, sunt foarte bune și eu mă simt foarte bine acum. Și ai timp pentru toate astea? Viață personală? Pentru toate astea care? Că nu fac mare lucru. Păi uite, site, dezbateri. Nu fac mare lucru. Dar toată ziua ești pe aici. Pe site este, nici măcar, stau la 4 minute de birou. Pe site sunt oameni foarte buni care își fac cu toții foarte liber, bine ce treabă. Faci? Tot timpul meu este liber. Și când lucrez, sunt liber, că nu mă obligă nimeni să... Când nu lucrez. Să lucrez. Când nu lucrez, dorm. Sunt cititor profesionist, îmi place foarte mult să citesc. Citesc foarte mult și foarte repede. Vicii? N-ai niciun viciu? Vicii? Nu cred că am vicii. Asta e periculos. Nu prea am vicii. Nu. Poate că faptul că fumez, dar... Doar atât. Da, e un viciu asta, dar chiar e un viciu. Te interesează ce cred oamenii despre tine? Doamne ferește, dar cum ar fi să nu ne intereseze ce te interesează? Dar ar fi absurd să nu ne intereseze asta, pentru că noi suntem animale sociale și... Păi tu zice că ești asocial. Și pe fiecare trebuie să fie interesat de ce spun ceilalți. Este foarte periculos un om pe care nu-l interesează ce spun ceilalți. Cum să nu te interesează? Bineînțeles că te interesează ce spun ceilalți și anume te interesează ce spun oamenii pe care îi respecti. Te interesează ce spune toată lumea, firește, dar în cel mai înalt grad te interesează ce părere au despre tine oamenii pe care îi respecti și cumva prin ceea ce faci încerci să nu neapărat să le faci pe plac, dar să fii satisfăcător pentru ei, să fim, noi suntem animale gregare, suntem animale de grup, adică încercăm să fim într-un grup cât mai bun. Iar eu sunt foarte satisfăcut de viața mea, pentru că lumea aceasta e o lume de oameni, lumea în care activez. E o lume de oameni inteligenți, oameni care scriu, speakeri, profesori, arbitraj, copii foarte buni, membrii echipei sunt excepționali. Sigur, poate nu sunt chiar cu picioarele pe pământ și Dumnezeu până acum m-a ferit de catastrofe și traume. Cred că sunt, dar din de punctul ce ăsta, cred că sunt de catastrofe și traume. De ce? Nu, din ce cauză? Cred că, nu? Cred că este o simplă întâmplare. Nu cred. Că eu sunt convins că nu crezi asta. Eu cred că este o întâmplare. Am văzut oameni foarte buni care au pățit-o și oameni foarte răi care nu au pățit-o. Cred că este o întâmplare. Mă bucur că se întâmplă așa. Sunt foarte încântat, cum sunt foarte încântat de discuția din seara asta pe care o avem, pentru că nu știu dacă se vede pe cameră că mi se pare că m-am roșit, adică sunt sfios, pentru că mi-era teamă de întrebările tale, că
O să, și așa mi-ai făcut de câteva ori, m-ai făcut de câteva ori să rămân pe gânduri, iar eu de obicei răspund imediat, însă de câteva ori a trebuit să mă gândesc și să mă gândesc dacă răspund sau nu răspund. E o provocare să fiu în fața ta, adică mă simt aproape ca un student, aproape ca un student. Păi mă bucur și cred că dacă a fost prima dată când ai fost intervievat, mă bucur că s-a întâmplat lucrul ăsta, pentru că sunt 100% convins, dincolo de modestie, că hai să fim onești, e clar că e un principiu al tău, cred că e foarte bine ca lumea să te cunoască. Indiferent că îți dorești sau nu să te cunoască toată lumea, sau așa, dar e bine ca cei care lucrează cu tine să mai afle niște lucruri despre tine. Nu știu că am reușit foarte mult, mi-aș fi dorit să aflu mai multe, dar cred că pentru început e suficient și cred că e un început pentru discuții și cred că ideea de a avea discuția tocmai cu tine, care ești mai taciturn, să zicem așa, a fost de bun augur. Pentru asta îți mulțumesc. Eu mulțumesc foarte mult. Și eu mulțumesc. Cred că colaborarea noastră va fi ok, dincolo de interviul ăsta care ar putea să fie, nu fi fost neapărat pe placul tău în anumite locuri. Da. Vă mulțumesc! Mulțumesc foarte mult! O seară frumoasă!